De pe 9 octombrie, care sunt previziunile? Ar fi foarte bine pentru nativii balanță dacă n-ar fi atât de multă tensiune pe cer, ori balanța fiind una dintre zodiile de aer acum, nu se bucură atât de mult cât ar putea nici de faptul că axa nodurilor lunare teoretic le este prietenă, nici de faptul că Marte este învărsător. Dimpotrivă, nativii balanță sunt înclinați către a face pași greșiți din neatenție, din dorința de a face bine, din simplu fapt de a fi neînțeleși. Balanțele nu se bucură, simt în această perioadă că nu se bucură nici de aprecierea, nici de respectul, nici de resursele care li se cuvin. Prin urmare, această lună nouă vine să scoate la suprafață o serie de nemulțumiri ale nativilor balanță, nemulțumiri care s-ar putea să fie mai degrabă interiorizate, refulate decât comunicate. Nativii balanță totuși sunt destul de decenți, destul de discreți, își văd destul de mult de treaba lor, dar există o sabie cu dublu tăiș, ca de fiecare dată, fiind vorba și despre o zodie dublă, nu cele două talere ale balanței. Odată nativii balanță nu se opresc din a judeca, din a critica și din a ști ei mai bine cum trebuie să facă ceilalți treaba. Partea cealaltă negativă este faptul că ei de fapt nu comunică direct persoane cu care au ceva de împărțit, ci comunică prin interpuși. Sau se plâng la o a treia persoană despre cât de mult rău le face lor altcineva. Practic este o perioadă în care stilul acesta indirect, această predispoziție spre bârfă, această predispoziție spre analiza vieții cuiva, dar fără comunicare directă cu persoana cu care balanța are teoretic ceva de împărțit sau, cu care, sau pe care o judecă, asta le aduce balanțelor destul de mult conflict interior. De aceea, nativii balanță, pentru că nu au curajul de a spune lucrurile direct, pentru că nu au curajul de a discuta față în față și de a privi ochi în ochi omul pe care îl judecă sau pe care îl critică, asta îi face să se simtă destul de retrași, destul de izolați și, cum am spus și mai devreme, destul de neînțeleși. Retrogradarea planetei Venus în casa a doua, alături de Jupiter și de Mercur, le indică singura direcție corectă din punctul de vedere al demersurilor financiare, care este cea a unei discipline financiare impecabile. Dacă balanțele nu sunt disciplinate și nu-și organizează foarte bine viața financiară, începând cu această săptămână s-ar putea să aibă parte de pierderi și să fie nevoite să meargă pe datorie, să fie pe minus, să-și anuleze niște proiecte, să-și dea seama că nu mai au suficienți bani pentru ceea ce își doresc. Pe de altă parte, balanțele care sunt extrem de corecte în meseria lor, au șansa de a fi remunerate. Balanțele care își au făcut datoria și sunt extrem de integre și de morale la locul de muncă, pot să aibă parte de o creștere salarială, dacă nu chiar de o promovare. Dimpotrivă, balanțele care încearcă să obțină venituri fără să depună atât de mult efort, deci pe o cale mai ușoară, considerând că li se și cuvine această ușurință a vieții pentru care nu trebuie să muncească prea mult, s-ar putea ca începând cu această săptămână să aibă parte de niște plăți karmice și de niște căderi. Revenim cu concluzii pentru nativii balanță după punct de vedere al înțelegerii anumitor lecții în care ei pot vedea cum au tras concluzii din greșelile personale, cum s-au înțelepțit în urma unor evenimente care i-au pus la treabă, cum au armonizat anumite relații care nu mergeau așa cum trebuie. Și acum mai mult decât oricând, nu putem spune că nativii balanță nu au multe, multe gânduri în cap, nu se gândesc la foarte multe situații, nu își pun noi proiecte pe tapet într-un context în care aceste proiecte pot chiar să reușească. Ajută extraordinar de mult această lună nouă să-și ia un elan, să avanseze în ceva ce își doresc din punct de vedere sufletesc, doar cu mențiunea că este foarte multă muncă și că, într-adevăr, nu trebuie să se enerveze acolo unde
lucrurile nu ies exact cum și-ar dori din prima. Mergem mai departe să vedem pentru nativii.